Bună, dragilor! Azi am ajuns în magazinul Lidl și am făcut cumpărături pentru săptămâna care urmează. Ajungem destul de rar la Lidl, așa că am luat mai multe chestii decât aș fi luat în mod normal, fiindcă îmi plac anumite produse și vreau să mi-ajungă. Am luat 6 conserve în acestea de ton în suc propriu. Au un preț foarte bun și mie îmi place tonul acesta pentru salate. Am mai luat două puși acestea cu ovăz, tot așa foarte mult îmi place. 1 kg de zahăr, o pungă cu paste tricolore, fusilii, 4 pauciuri din acestea pentru copilași. Astea erau puse într-o cutie, dar le-am scos eu de acolo să nu mai ocupe spațiu în bagaj și am aruncat cutia. Am luat 2 fileuri așa de somon, o boia de ardei dulce, mixul ăsta cu, cum se numește, caju și merișoare. Asta nu mai găseam cuvintele, caju și merișoare, care e foarte, foarte bun. Este unul dintre preferatele mele, dar conține zahăr și încerc să îl consum cu moderație. Pere bio, 4 bucăți, spanac, 100 de grame avem aici, 2 bucăți de avocado, 1 kg de ciuperci brune, 3 ardei grași, niște ridic din acestea la punguță, un zucchini, o legătură, nu știu, sparanghelul acesta. Ăsta era la promoție săptămâna aceasta. Pâinica aceasta integrală și cu semințe. Îmi place foarte mult cum arată. N-am mai cumpărat-o până acum și sper să fie bună. Am mai luat o jumătate de kilogram cu afine. Foarte bine arătau și tot așa, cred că erau mai ieftine decât în mod normal. Aici avem o jumătate de kilogram de căpșuni și 5 cornulețe din acestea. Astea sunt pentru soțul meu, doar el mănâncă așa ceva. Îmi plac și mie, dar nu încerc să evit să mai mănânc prostioare din acestea. Am mai luat o esență cu aromă de vanilie și 4 pliculețe cu zahăr vanilinat. O să le pun pe acestea la loc, o să fac spațiu aici pe masă și revin cu tura 2 imediat. Așa, am revenit cu partea a doua. Și avem așa, tortilla din aceasta integrală, un mix cu salată, varianta aceasta Prestigio îmi place foarte mult. Avem 4 batoane proteice cu cookie, așa, și unul cu ciocolată. Ok, nu le-am mai încercat, e prima dată când le cumpăr, sper să îmi placă. Mai avem 2 țiple din acestea cu o șuncă de pui. Ei zic că șuncă de pui feliată, produs fiert și afumat. Da, sper să fie bună. Mi s-a părut că arăta bine și avea și un preț bun. Mai am 2 bucățele așa cu piept de pui afumat. Un unt cu 80% grăsime, 4 iaurțele în acestea proteice, 2 cu căpșuni și 2 cu afine, un parmezan acesta răzuit, o bucată de grana padano, 2 biluține acestea de mozzarella light, un lapte cu 3,5% grăsime, nu știu de ce l-am luat pe ăsta, pentru că eu tot timpul cumpăr lapte cu 1,5% grăsime, dar da, asta, laptele ăsta e pentru cafea, adică îl pun în cafea, nu-i fac altceva și încerc să fie cât mai slab, dar nu știu ce a fost în capul meu de ce l-am luat pe ăsta. 2 budincuțe în acestea proteice, una cu ciocolată și una cu vanilie, 3 sticluțe cu chefir cu 1,5% grăsime,
Două cutiuțe cu cottage cheese, varianta light cu 3% grăsime. Mai am aici două borcane cu măsline. Măslinele acestea sunt preferatele mele, îmi plac foarte, foarte mult, mai ales cele verzi. Și am luat și unele negre și unele verzi. Astea n-au nici sâmburi, sunt foarte, foarte bune. Și mai am două pungi cu mazăre congelată. E prima dată când cumpăr genul ăsta de mazăre, adică eu tot timpul cumpăr de la Bonduel, dar am zis să încerc pentru că e foarte ieftină și am zis să văd dacă e bună. Mai am două chestii acestea de șters praful, un pomăduf cu 3 rezerve, două role cu saj de gunoi de 60 de litri și ultima chestie este această cremă de spălat vasele și aragazul și așa mai departe, care imită ciful, zic eu, pentru că este și cu aromă de lămâie. Și vreau să văd dacă e bună, pentru că e mult mai ieftină decât varianta de la Cif și poate că e mai bună. Eu consum foarte multă și mi-ar plăcea să fie bună aceasta. Ok, cam astea sunt cumpărăturile, asta e tot ce am cumpărat. O să aveți prețurile pe ecran și valoarea totală a coșului de cumpărături. O să ne ajungă cu siguranță mai mult de o săptămână, dar oricum destul de scumpe și la Lidl produsele, scumpe peste tot, sincer, în ultima perioadă, așa că, da, asta e situația. Noi ne revedem data viitoare și vă mulțumesc că v-ați uitat la acest clip. Pa, pa!